Biserica Ortodoxă a pomenit-o în această duminică pe Sfânta Maria Magdalena. Mănăstirea din apropierea localității Constanțene Cobadin și-a sărbătorit cu această ocazie hramul. Sfânta Liturghie a fost oficiată de înalt preasfințitul Părinte Teodosie, Arhiepiscopul Tomisului. Iată, aici s-a întemeiat o mănăstire închinată Sfintei Mironosițe Maria Magdalena pentru a ne aduce aminte de virtuțile acestei femei. Pentru ca și femeile din zilele noastre să se atașeze de Mântuitorul, care înseamnă cel mai mare câștig. Orice femeie poartă pe Dumnezeu în inima sa și naște copiii cărora le dă pe Hristos, este o femeie care se împlinește. Maria Magdalena a rămas lângă Domnul pe pământ și acum este lângă Domnul în ceruri. Să o rugăm să mijlocească și pentru noi spre iertarea păcatelor și spre mântuire. Amin. Eu vreau doar să vă mulțumesc pentru grandioasa slujbă chinată Dumnezeului Celui Mare, Mântuitorului nostru Iisus Hristos, Preacuratei Maicii Sale, Sfânta Fecioară Maria și Sfintei Mironosițe Maria Magdalena, cea privilegiată de a-L vedea pe Domnul înviat înaintea apostolilor și prima mesageră a argumentului învierii. Așezământul a fost înființat în 2006. În iulie 2007 a fost sfințit Paraclisul.